mari CEO de exact, companii la fel, vor să vin fie... să fie bătuți cu biciu. Că iubitul ei o bate cu scândura, cu cuie, în timp ce este legată. Eu îmi doresc să fiu dominată, dar ulterior caut răsplata, să palmele peste cur sau o curea. Atunci când te masturbezi, nu le ai. Nu le ai, chiar dacă, că na, sunt fucking mașini alea. Mari, negre? Da. Da, am înțeles. Foarte mișto. Ce faci? Parea. Andy, pare bine. Câți ani ai? Așa începe mine, 34. Da? Nu mă, nu că mă laud cu asta. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu, nu știu cum o cheamă, Ștefania. Ștefania, ba da, știu cum o cheamă. Cine ești tu și cum am ajuns să facem vlog? Vara mea te-a lăudat și a zis, băi, e foarte tare băiatul, e de ăsta de vorbește mult, e ca tine, ar trebui să te vezi cu el, să vorbiți mult. Nu știam despre ce să vorbim și atunci am făcut propunerea aia cu să mă scos cu o mașină. Deci despre ce vrei să vorbim? Vlogurile mele sunt naturale și oamenii simt chestia asta și apreciază, știi? Că nu sunt regizate, sunt direct, adică acum câteva minute te-am întâlnit pentru prima oară în viața mea. Da. Și pentru mine e o noutate. Și cred și eu pe tine. Da? Da, tu mai văzut pe vloguri. Da. Să-ți fie rușine că tu nu m-ai văzut pe mine atunci. Da, nu te-am văzut. Ia spune despre ce faci. Fă puține reclamă. Greu, e greu. Nu fac nimic, scriu. Scrii. Da, versuri, cu ce te texte. ocupi? De fiecare dată când mi se pune întrebarea cu ce mă ocup, ești neliniștită. Sunt neliniștită, da. De ce? Pentru că sună dubios când spun cu ce mă ocup și că e clar că nu pot să trăiesc din scris, dar chiar trăiesc din scris. Da? Da. Super tare. Și nu sunt atât de cunoscută cât lumea să creadă că trăiesc din scris, dar și am impresia că fac alte altceva. lucruri, da. Mai ales că ești îmbrăcată și foarte bine. Trebuie să mai spun ceva, deci pantalonii de pe mine sunt rupți în fund. Mi-am dat seama de asta mult prea târziu ca să-i mai pot schimba azi noapte. E ruptă în fund aia. Da, fără mișto. Azi noapte la 12 ne-am să facem o surpriză unei prietene și a trebuit să sărim un gard și prin să sărim se înțelege că să sar eu. Da. Și am sărit gardul și la întoarcere nu mai puteam să sar înapoi, numai că ele urăsc acești pantaloni de pe mine. Și cred că intenționat m-au agățat. Despre ce scrii tu de obicei despre relații? În principiu, da. Am început prin... Unde scrii? Ca să urmăresc și eu. Vreau să te urmăresc. Pe lolrelai.eu. Deci ai un site. Da. Deci ești o blogăriță, nu o vlogăriță. Blogăriță, da. Bun, dar nu-ți plac mașinile? Îmi plac, dar nu știu mare lucru despre ele. Da? Ce mașini îți plac? Mari? Negre? De mașini vorbim în continuare. And these girls bad as hell, so we say, oh Lord. Ce mașini îți plac? Da. De astea mari, mici, acum pe bune, nu lasă. Nu, mici, în principiu mici. Da, mici, cât mai joase, cât mai sport. Așa. Și ai venit cu una mare și... mare și... Da, ce să faci cu ea? Foarte multe femei preferă mașini de-astea SUV-uri mari, impunătoare, știi? Mie, de exemplu, îmi plac mașinile sport, știi? Pe cuvânt. Și mie. Nu-mi place, uite că ăsta nu poți să faci, uite, vezi ce greoaie e? Da. Nu prea e combinație cu ele. Nu-mi place nici ideea de mașină automată, deși știu că e absolut firească în 2000. Da? Îți place manual, da? Da, îmi place să-mi fig eu, să simt eu mașina asta. Ok, Ștefania, tu scrii despre relații și... Stai că trebuie să explic că blogul ăsta lolrelai.eu e făcut după ce am închis lolrelai.ro, care a fost unul din cele mai citite bloguri de pe la noi, la propriu. Pe bune? Da, mi-am luat o țeapă cu el, aveam niște parteneri și astea și acum am doar 5 articole sau 6 pe ăsta nou. Aha, am înțeles. N-am urcat toate textele mele. Și banii faci din AdSense? Da. Da, uite, fără să pun titluri de-alea cu 7 clickbaiting. Da, fără clickbaiting. Da, auzi și ce m-am întrebat mereu? Tu poți să, de exemplu, eu la YouTube văd câți oameni se uită la vlogurile mele. Văd, cum să nu? Voi, ai statistica de pe Analytics sau da, de pe... Google Analytics. Google Analytics, da, am înțeles. Foarte mișto. Aoleu. Să nu intrăm în ăla că e tot mare și negru, adică... Și cam ce scrii tu așa? Adică... Scriu trismă. Știi, eu în viața reală sunt foarte veselă și sunt mai mult clownul grupurilor în care mă aflu. Și pentru că trebuie să existe un echilibru, trebuie să vărs toată partea aia altă negativă și tristă undeva. Și fac oamenii să plângă cu ceea ce scriu. Și oamenii citesc. Cum se uită la știrile de la ora 5 unde văd crime, la fel citesc și drame de dragoste. Dar știi din ce cauză? Din cauza că cel mai mult influențează oamenii emoțiile. Dacă tu reușești să transmiți emoție prin ceea ce scrii, atunci oamenii o să se uite. Pentru că asta e cel mai important pentru oameni, să simtă emoția. Păi asta fac. Știi că uite, am scris și o piesă. Da? Adică mai scriu și versuri. Pepe, îmi pasă. Da? Da. Ia auzi. E foarte tristă, dacă o să auzi, o să-ți dai seama. Care a fost cea mai lungă relația ta?
5 ani jumate. We interrupt this program to bring you... Ce faci, Ștefan? Uite, pachetam niște tricouri. Tricouri șocomotor? Există tricouri cu șocomotor? Dar de ce vindem noi tricouri șocomotor? Cum, Andy? Vindem și noi un tricou, o șapcă, o vestă. Nu trebuie să plătim și noi cameramani, editori, GoPro-uri, că avem vreo 7, GH5-ul, care a fost 3000 de euro, drone, benzină. Toate chestiile astea costă bani. Nu! Eu vreau să plătească Andy Popescu tot, din buzunarul lui! Dacă eu m-am născut, mi se cuvine content gratis! Știi că oamenii fără copii sunt mai fericiți decât oamenii cu copii? Vorbesc serios. Nu știam că n-am termen de... Uite, o să pun un link către TED Talk, știi? Dar oamenii cu copii niciodată nu o să creadă chestia asta. Pentru că, ai înțeles, e cel mai frumos lucru să ai copii. Așa zic ei. Și, adică ei nu înțeleg chestia asta, dar uite, sunt studii și las mai jos niște articole care chiar arată chestia asta. Adică, n-am termen de comparație, dar nu pot să te contrazic. Adică sunt fericită copii? și n-am. N-ai copii? Păi uite, tu chiar ești fericită și n-ai, nu? Da, nu știu dacă n-aș fi și dacă aș avea. Da. Ai o relație acum? Nu. Nu ai o relație. Nu, pentru că, așa cum ziceam, am început prin a scrie ce mi-aș fi dorit eu să fac. Da. Da, în teorie toți suntem buni și atunci, în teorie, am fost foarte bună. Chiar am câteva cititoare care au reușit urmând pașii. Pe bune? Da, deci le-ai dat sfaturi bune. Am și o prietenă pe care am căsătorit-o astfel. tare. Dar cizmarul n-are Cizmarul n-are fantom, da. Tu scrii despre relație și n-ai o relație. Hai să te întreb eu, deci trebuia să alegi o mașină care să semene cel mai mult cu o relație și ai ales X5, nu? Da, auzi, nu mi-a fost clară treaba asta, ca să sincer să fiu. Eu nu pot să fac o paralelă în mintea mea între o relație și o mașină. Adică nu știu cu ce aș asemăna asta, mașina asta, cu ce relație aș asemăna-o. Nu vine, chiar nu vine. Adică dacă nu vine natural... Păi uite, poți să, de exemplu, nu știu, poți să zici că asta ar fi o relație nocivă. De ce? Nu știu, pentru că nu oferă siguranță, dar nu e cazul, știi? Păi, tocmai că oferă siguranță. În funcție de ce mașină alegeai, stabileam și tipul de relație. Dacă era să vin după mine, te-aș fi luat cu o decapotabilă. Dar nu pot să fac o paralelă între decapotabilă și o relație, că nu vine. De ce? Că oferă libertate? Asta îți dorești, o relație care îți oferă multă libertate? Da, asta Vezi? îmi doresc. Da. Îmi doresc să am copii, dar îmi doresc să fiu și liber, știi? Să fac ce, adică să fac ce vreau. Nu să umblu cu alte femei, dar așa să fiu așa liber, să pot să uite, să fac. Crezi că e greșit să umbli cu alte femei? Când ai o relație? Fii atent. Sunt foarte fericit, foarte fericit că nu simt nevoia. Primii 35 de ani din viață era un chin să vreau mereu alte femei. Pentru că dacă simți nevoia aia și nu o îndeplinești, ești nefericit. Dacă nu o simți, ești fericit că nu mai simți nevoia aia. Înțelegi ce vreau să zic? Cât timp ai stat într-o relație fără să simți nevoia? Cred că vreo 5 ani de zile. Și nu ai simțit nevoia niciodată în 5 ani să înșeli? Nu, în momentul când, chiar știi cum funcționează un bărbat, vede o altă femeie și nevoia lui, instinctul lui de reproducere, dorește să facă sex cu femeia respectivă, dar de fapt doar celulele lui vor să se reproducă. Tu dacă conștientizezi nevoia, nu mai simți nevoia, zici, stai mă un pic, că eu de fapt eu nu vreau să fac sex cu... Vreau să-i fac niște copii repede. Da, celulele tale vor să se reproducă cu femeia respectivă. Adică tu vrei doar orgasmul, tu nu vrei să te reproduci cu ea. Celulele tale vor să se reproducă, tu vrei doar să simți orgasmul. Corectează-mă dacă greșesc. Nu spune dacă greșesc, serios. Nu greșești. De ce în primele 3 luni, 6 luni alea de îndrăgosteală, tu nu mai simți nevoia să te reproduci cu altele? Natura a făcut prin evoluție ca să stea la început primele 3-6 luni, ca să fie sigur că atunci o să fie o fertilizare a ovulului. Tu consideri că oamenii sunt monogami sau nu? Nu, eu consider că oamenii by nature, by nature, ei nu sunt monogami. Tocmai de-aia sunt atâtea divorțuri în ziua de astăzi, pentru că noi by nature vrem să ne reproducem cu toate. Femeile sunt făcute să-l aleagă pe cel mai bun, pe alpha male. Ele au fost împerecheate de cei mai buni bărbați de-a lungul anilor. Și atunci de-aia un rockstar toată lumea îl iubește. De-aia unul care are Ferrari, majoritatea femeilor, dacă nu e unul sferit, ar face sex cu el, pentru că reprezintă un simbol al puterii. Dacă a obținut acel Ferrari. Da, nu am pretenția că sigur e ca mine. Eu spun doar ce gândesc și accept faptul că pot greși. Uite, o chestie pe care am citit-o recent și nu știu câtă lume știe. Știi că tu nu poți să fii atras de o femeie care nu e ea mai întâi atrasă de tine, dacă n-ai vreo boală psihică. Deci nu cred chestia asta. Ba da.
ci că așa ar fi. Da, dar eu nu cred chestia asta. Nu zic că 100% e ca se mine. poate ca ea să nu conștientizeze că este atrasă de tine. Eu nu cred chestia asta. Adică pot să mă gândesc la o grămadă de puști. Da. Pot să mă gândesc la o grămadă de puști. Bine, aici nu vorbesc Cu că ochelari. vezi în reviste Nu, da, sau bun, nu. fii atent, îți dau un exemplu. O grămadă de puști de ăștia cu ochelari, nerds, da? Cărora le place o gagică super bună. Crezi că aia s-a uitat la ei? Nu, pentru că ea n-au nicio legătură cu alfa male. Păi O da, dar femeie- ea nu sunt niște puști ăia, nu sunt echilibrați emoțional. Eu vorbesc în contextul de echilibrat emoțional și psihic. Ce bărbați îți plac ție? Dacă aș ști, probabil aș avea unul. Sincer. Aici nenorociții, statistic vorbind. Da? Dar vreau să cred că nu. Așa simt eu, că femeile cele mai fericite ele sunt când găsesc un bărbat care să le domine, știi? Să le și respecte, dar să le și domine, așa, adică să fie un bărbat puternic. Asta vor femeile. Nu știu, eu așa o văd. Da, nu cred că își dorește vreuna unul să-l crească. Da. Deși toate am crescut la viața noastră câțiva, sunt convins. Dar, Ai ce vorbi despre relații. Ai ce vorbi. da, Dar eu cred că, în final, noi toți tindem către o familie, niște copii, la o parte, pentru că asta ne genetica, noi suntem suma experiențelor strămoșilor noștri, care sunt înglobate în ADN-ul nostru, în celulele noastre, în neuronii noștri. Eu așa o văd. Nu știu, adică asta și este... acum de ce e singur? Eu? Eu nu sunt singur. A, nu e singur? Nu. Alors, Jean-Fabien, vous êtes voyant, n'est-ce pas? Exactement, je prévois l'avenir. Et celle-là? Hein? Tu l'as prévu, celle-là? Sunt super fericit, adică sunt puține lucruri, știu că sună arogant, unii poate să interpreteze arogant chestia asta și îmi cer scuze, dar sunt puține lucruri pe care să mi le doresc. Nu știu, chiar așa mă simt, știi? Băi, nu știu cât de bine e să nu-ți dorești foarte multe lucruri. E foarte bine, și să că știi. dorințele ne motivează și ne țin în viață. Am auzit de treaba asta, dar eu sunt mai fericit acum că nu prea am așa dorințe, știi? Vreau să-mi iau o mașină electrică, uite, că astea sunt dorințele mele, adică nimicul, știi? Nu. Ți se pare că sunt fericiți oamenii? Mie mi se pare că happiness is a choice. Mai mult Asta clar. E choice, adică trebuie să vrei să fii fericit. Nu să zici, gata, vreau de mâine să câștig la loto și să am 1.000.000 de euro, vreau să am și gata, atunci o să fiu fericit. Nu, oamenii tind să gândească așa, când o să am aia o să fiu fericit, când o să fac aia o să fiu fericit. Asta e, știi că e cartea lui Eckhart Tolle. Sunt fan Eckhart Tolle. Da? Power of Now. Da, Puterea prezentului și am mai scos și Taylor O lume Swift. nouă. O lume nouă, și aia e mișto. A doua, Interesant. e continuarea să o O caut. lectură foarte bună dacă vreți să aprofundați. Citesc destul de mult în zona asta de spiritualitate, de dezvoltare personală. Faci și cu mână. Cine face cu mână? Cine e fata asta? O cunoști? Mie îmi face? Ție-ți face? Ia nu. Nu, cred, nu o cunosc. Da. Ai văzut? Ție-ți face. Hello. Era întrebarea pe cine cunoaște, pe mine sau pe Pe tine? mine n-avea cum. Adică sper că nu se uită la ce postez eu. Care ar fi cel mai bun sfat pe care consider tu că l-ai putea da unei femei Da. pentru a întemeia o relație sănătoasă? Bă, m-am gândit la chestia asta, să știi, de multe ori Știai m-am că o să te gândit. întreb? Nu, dar m-am gândit în general în viața mea la întrebarea asta, știi? Adică eu, de exemplu, știu ce e bine pentru un bărbat și pot să spun ce e bine pentru un bărbat. Trebuie să fii cât mai puternic, să emani și să arăți personalitatea unui mascul alfa. Și bărbații vor și ei la rândul lor femei alfa? De aia, nu. Doar bărbații slabi își doresc femei alfa. Doar bărbații care își de doresc asta să fie am avut dominanți. parte numai de... Păi da, pentru că tu ești o alfa și atunci ei sunt atrași de tine. Știi cum vin ca musca la lapte. Da. Mamă, asta e puternică, mamă. Înțelegi? Nu vorbesc foarte serios. Adică Da, știu. Eu chiar sunt pasionat de psihologie. De-aia studiez eu. treburile astea. Da, pe cuvântul meu. De-aia studiez treburile astea, știi? Și uite, ăsta e nebun, vezi? Vorbește singur. Vezi? Nu vorbește singur, eu vreau să Uite, cred că mă. vorbește cu el. Deci dacă el e nebun, eu sunt la fel. Da? Vreau să spun că de câte ori văd o oglindă, am cu un dialog și de multe ori e chiar foarte mișto. Adică îmi pare rău că trebuie să plec din baie, că Serios? eu vorbeam ceva interesant acolo. Mamă, n-am vorbit niciodată singur cu mine, Nu știi? cred. Pe cuvânt, eu nu vorbesc singur cu mine. Nu. Nici măcar ăla cu oglinda, să spui te iubesc, să... Niciodată, frate. Pe cuvântul meu, e super tare ce zici. Adică, Nu, vezi fără ce niciun diferit fel de sunt mișto, deci am avut Andy, salut Andy, salut. Da, eu sunt Andy, eu mă Nu, băi, dar nu atât de agresiv, ce ai cu tine? Dar cum? Ia, arată. Nu, mă, nu știu, stai Uite să acolo mă la uit în- cameră. Păi, dar nu mă văd, nu e același Uite lucru. aici, na, hai. Na, mă uit aici, știi? Hai. Și încep. Doamne, ce ochi am. Băi, deci nebunesc când îi văd. Și vreau să-i văd fericiți, știi? Și mă bucur pentru imaginea asta din oglindă.
Să zic că toată lumea că sunt nebună, dar nu e ca și când ar conta. Acum vine hate-ul. E narcisistă! Se iubește pe ea! Da, și îmi plac și sânii mei. Adică eu îmi laud tot ce îmi place la mine. Trupul tău de zeiță. Dar e bine pentru că așa ți-am zis, tu o să atragi întotdeauna bărbații slabi, care să atragi de femei puternice. Poftim pronostic. Bă, pe bune, dar adică nu spun eu, nu o spun eu. Dar de ce crezi tu că sunt puternică? Păi așa te văd, adică ești o scriitoare, te întreții singură, faci bani singură. Da, fac puțin. Adică trăiesc prost. Nu ai nevoie de mulți bani ca să fii fericit. Ți-am zis, happiness is a choice. Dar am avut o perioadă în care nu aveam niciun pic de încredere în mine, știi? Da, acum ai, că încrederea vine și cu timpul, știi? Știi, da? După fiecare înveți ceva. Relație în care m-am rupt în două, pentru că eram queen of drama, încă mai sunt. Drama queen. Da. Îmi place mai mult queen of drama. Da? Aveam impresia că nu o să pot să mai trec peste niciodată. Zic, mamă, nu, gata, aici se termină viața mea. Ai avut, bineînțeles, o perioadă de depresie care este normală după o relație, bănuiesc, nu știu. Așa. Da. Sunt vreo 5 etape. Îți revin. Da? Uite, vezi că tu despre relații trebuie să știi. Imediat după. Prima ar fi negarea. Denial. E primul stadiu. Da. După aia e furia, în care vezi că ăla nu merita nimic, cum ți-a putut întâmpla ție așa ceva. Victimizarea, dacă nu mă înșel, vine totodată, tot aici, tot pe 2. 3 ar fi acceptarea. 4 ar fi depresia, abia. Da. Știi, că ai impresia că a trecut aici perioade bune și perioade rele și când te iau alea rele, ai impresia că te ia de la capăt încă o dată toată nenorocirea asta. Da, iar. Și de fapt și negocierea tot aici, pentru că atunci de regulă te întorci la fostul și mai încerci odată și cazi încă o dată și apoi vine resemnarea. Ce spun psihologii? Deci astăzi pe site-ul ăsta psychologist.ro critica, când te critică cineva, știi, când aruncă cu hate, știi, critica este întotdeauna declanșată de o condiție de nemulțumire, nesiguranță sau nefericire. Da, de regulă proiectezi în celălalt, știi? Exact. Ceea ce nu poți să-ți reproșezi ție, te-a pus să le reproșești celorlalți. Persoana care s-a dezvoltat într-un mediu care a fost permanentă criticată, știi, dacă în copilărie ai fost criticată în permanență, va ajunge prin intermediul identificării cu persoana abuzatoare să-i trateze pe cei din jurul său la fel. Dar arunci cu hate. Va avea tendința de a adresa în permanență critici și observații similare celor de care ea însă și-a avut parte, persoana respectivă, știi? Adică dacă dai cu hate, înseamnă că ai trăit cu hate. Da. Kevin Spacey, știi, că a fost abuzat când a fost mic și a ajuns și el să abuzeze alți copilași. Aici clar putem să vorbim de Joker, că tot e atât de la modă. Sau Joker, da. Omul a fost... Ți-a plăcut filmul? Bă, mie nu mi-a plăcut. Mie mi-a plăcut la nebunie. Da, mie nu mi-a plăcut, nu știu, adică l-am tolerat, a fost ok. Nu abia așteptam, hai mă să termine să le revine, dar nici n-a fost ceva care să mamă, I'm loving every second of it. Nu, oamenii sunt diferiți, este ok să gândim diferit. Eu nu pot să mă uit la scene cu pumni, de exemplu, nu pot să văd violența, închid ochii ca un copil. Totuși la Joker m-am uitat când ăla băga foarfeca în gât și m-am uitat fără să închid ochii. Mi se părea drept ce se întâmplă acolo. De undeva... Și mi se pare că asta facem și noi în viața de zi cu zi, doar că nu scoatem foarfeca. Avem cuvinte prin care îi rănim pe ceilalți pentru că am fost răniți. Dar eu nu vreau să rănesc pe nimeni, pe cuvântul meu. Eu niciodată nu vreau să răni, nu aș răni fără să-mi facă cineva ceva. Păi nu vorbim fără să-ți facă cineva ceva, că lui Joker îi făceau oamenii. Asta spun, rănim alți oameni pentru că am fost răniți, înșelăm alți oameni pentru că am fost înșelați. Criticăm pentru că, așa cum ai citit, am fost criticați. Sunt unii oameni care critică așa imediat la cea mai mică chestie, abia așteaptă să bagi o răutate, știi? Să arunce cu hate. Știi tu ce a trăit ăla mic, când era el mic, copilul lui interior? Păi asta am zis și eu, asta spun psihologii, știi? Ai și Instagram? Că uite, îți dau oamenii follow. Ia dați-mi follow. M-am ales cu foarte mulți followers când mi-am arătat sânii pentru o cauză umanitară, să știi. Pe bune? Foarte, foarte pe bune. Dă-ne și nouă Instagram-ul tău, să-ți dăm un follow. În continuare campania rulează, să știi, pentru copiii de la Fundeni. Da? Cumpărați un tricou, da. 80 de lei. Spune-mi Instagram-ul. LOL Relai. L-O-L Relai. Uite, apropo de hate, știi, eu nu port sutien. N-am purtat niciodată, 99% din cazuri nu port. Poate dacă mi-au un body care include un sutien, port și sutien. Am pe Facebook, acolo am mai mulți followers. Deși mă urmăresc și îmi dau like la fiecare poză. Aruncă cu hate. Mă și critică în fiecare poză că vreau să-mi arăt sânii, știi? Andreea, că numai asta faci, îți arăți țâțele. Da, că de fapt nu e... Da. Mi-a scris unul acum, nu știu, recent, că știi că scoțând doar atu ăsta în față atrage atenția numai bărbaților fără prea mult creier. Știi, și zic, tu realizezi că îmi comentezi, că ți-am atras atenția? Da. În schimb, ce m-a surprins a fost că atunci cu campania, și asta mi s-a părut wow și mi se pare de lăudat, referitor la populația noastră. Practic, eu mă oferam să trimit o poză fără tricou, îmi trimit o poză cu tricou.
Și m-am gândit, zic cu tricou. oricum. Corect, foarte mișto. Zic, Adică oricum cumpără un tricou și și eu trimit o poză fără tricou. Foarte mișto. Mai ales că Ajută ceva. zic, mă, fac Cauză topless nobilă. la, eu fac topless la mare, să uită ăștia gratis. Foarte Nu mi-e tare. rușine, încă arăt bine. Super tare. De ce nu? Chiar mi-au scris și alte persoane că au vrut să Uite, preia exemplu. Poate o să vină și unii din cei care se uită să facă chestia asta. Da, Plus că ajută o cauză nobilă. din ale 5% femei, Da. dacă mai gândești măcar una, două, trei așa, Ia ajutați copiii de la Fundeni. Ia uite. Și acum hate-ul. Al dracu, încurajați pornografia în România. Au fost și oameni care au criticat, Îți dai îți dai seama. Numai că au fost foarte mulți care n-au criticat. Păi, normal. Au fost mulți care au lăudat, Și au gândește- fost mulți care au donat, fără să vrea să vadă poză înapoi. Mai mult de jumătate nu au cerut poză. Super tare. Ceea și vezi ce- trebuie să te uiți la ce s-a întâmplat bine, Și, pozitiv. practic, eu nu aveam banii pe care mi-aș fi dorit să-i donez. Da, că i-ai fi donat. I-aș fi donat, dar nu-i aveam. Zic, ok, am altceva cu care pot să fac bani ăștia? Da, am înțeles. Și a fost foarte ok primit de oameni, de femei. Mi-a scris o femeie de 60 de ani, Serios? care mi-a spus că dacă ar arăta în continuare bine, ar face lucrul ăsta și mi s-a părut wow. Foarte tare. Vezi, ai încurajat și alți oameni să facă asta. Acum, nu, dacă tu ești o pudică, nu îți cer să faci asta. Exact. Dar dacă la mare n-ai o problemă în a te afișa așa, sau la piscină, că Corect. merg foarte des aici la Diamond, băi, acolo e plin, n-are nimeni să știe și nu se poartă. Serios? Da. Ia să vin și eu pe acolo. Te-am făcut reclamă lui Reginel. Foarte bine. Adică să și iasă ceva bun din chestia asta. Banii încasați pe tricouri sunt donați mai departe. Foarte frumos. Deci chiar îmi place chestia asta. Da. Trebuie să găsim și eu o formă să mă implic în așa ceva. Păi cumpără niște tricouri. Da? Da. Și primesc diverse poze, nu? Pentru fiecare tricou o altă poză îmi trimit. Nu. Nu, era vorba de o singură poză și campania nu mai este valabilă din punctul meu de vedere. Adică eu nu mai trimit nimic la schimb. E Am interesant. făcut-o, a fost 24 de ore, sunt foarte mulțumită de cât am reușit să ofer. 46 de minute și nu m-am plictisit. De atâta timp stăm noi de vorbă. Nu-ți vine să crezi, nu? Uite, 46 de minute, 46 de minute. Nu, 40 mie nu de vine să cred că n-am fumat nicio țigară în 46 de minute. Ai, dependentă de nicotină. Da. Uite, vreau să mă duc. Uite, și nenea asta fumează. Vezi cum fumează așa? Mamă, ce poftă îmi face. Da. N-ai încercat să te lași? Adică îți place că ești așa? Nu am încercat niciodată. N-ai încercat? Și nu vrei să încerci? Nu. Este singurul meu viciu. Nu beau alcool, absolut deloc. Asta sunt motivația. Așa funcționează nicotina. Nu. Așa funcționează nicotina, știi cum? Îți pune nicotina undeva foarte sus pe planul existențial, mai important decât mâncarea, setea, până și sexul uneori. Vrei să bei țigara aia mai rău decât sex. Ai înțeles? Deci așa funcționează. Trebuie să Nu citești uneori, despre... întotdeauna țigara mi se pare mai mișto decât sexul. Sau țigara de după. Eu sunt asumată, îmi place, e singurul meu viciu. Asta te face nicotina, te schimbă pe tine ca persoană. Pă bune, tu nu ești tu. Tu ești o gropare de celule, Da. de neuroni, care pot fi schimbați. Stai mă, eu sunt și suflet, sunt și spirit, Mamă, sunt ce și... bine ar fi să avem suflet. Aoleu. Avem. Ce bine ar fi, nu există nicio dovadă în sprijinul ăsta. Nici Ar alea fi super 23 de bine. grame Mamă, pe care bune. dispar atunci când Caută murim. pe Google, fă un research, că știi să faci research, știi să Da, da. deosebești informațiile față de... Nu, eu sunt convinsă că avem suflet. Mamă, pe bune, cum poți să crezi în așa ceva în care nu e absolut nicio dovadă? Pe bune, adică... Nicio Stai dovadă. puțin. 23 de grame, s-a făcut un film ăla cu Benicio del Toro. Dar nu e, adică nu, dacă cauți, pe bune, științific nu există nimic. Ok, și dorințele tu de unde crezi că provin? Din ADN-ul nostru, care este suma evoluției. Acum unii pot să nege și evoluția. Tu consideri că omul e alcătuit din minte și trup? Suntem neuronii noștri. Atâta, nimic altceva. Deci chiar eu nu cred că putem să fim altceva în afară de neuronii noștri. Eu cred că suntem energie 100%. Da, dar asta nu s-a dovedit. Neuronii s-au dovedit că dacă unul îi tai o parte din creier, nu mai poate să coordoneze bine. Deci e clar că nu gândim cu inima, gândim cu creierul, dar nici asta Da, nu sunt de acord. gândim cu creierul, Da. și simțim cu ce simțim? Tot cu creierul? Păi da, dar uite, eu dacă te ating aici, tu nu simți aici, tu simți în creier. Pentru că informația se transmite prin nerv până la Ok, creier, se interpretează. emoțiile, cu În ce le creier. simțim? Tot cu creierul? Creier, amigdala, hipocampusul, astea sunt structurile din creier care se ocupă cu emoțiile. Pe cuvânt, adică eu ce spun, nu există interpretabilă e sau nu e. Știi că unii savanți zic așa, nu, toți savanții spun ca mine. În mod normal te-aș fi contrazis și m-aș fi apucat să explic cum eu știu că există sufletul, dar pentru că sunt la faza aia de dezvoltare în care Așa. accept că nimic din ceea ce știu nu este neapărat adevărat și de fapt nu știu nimic, E foarte sănătos și eu fac chestia asta mereu, pe cuvântul meu. nu te voi contrazice. Nu, dar eu sunt, pe cuvânt, Deși sunt de altă părere, nu te voi contrazice. doar proștii sunt siguri pe ei. Pe cuvânte. Adică, nu știu, trebuie să nu fii sigur pe ce, pentru că doar așa poți să crești. Să accepti o altă idee, să accepti că poți să greșești și să fii deschis la comunicare. Nu să zici, du-te mă că eu știu mai bine. Nu. Accept, uite, și eu accept faptul ce spui tu. Cu
cu sufletul. Dar ți-a dat un argument. Nu există oameni de știință care să creadă în suflet. Adică bine, poate cred doar că așa au fost ei crescuți. Dar nu există concret. Băi, hai să vedem, există suflet. Deci vorbim de paranormal aici. Paranormal vorbim de chestii care poate sunt așa. Poate există suflet, poate există rai și iad. Poate, să știi că, sincer îți spun, poate mă înșel. Nu cred că mă înșel, dar e posibil să mă înșel. Poate avem suflet. Mamă, ce bine ar fi. Adică look at the worst case scenario. Care e cel mai rău lucru? Să n-ai dreptate. Da. Și atunci asta e cel mai rău lucru și guess what? E și mai bine. E și mai bine când n-ai dreptate. Da. Adică sunt pregătit. Știi cum? În viață, ca să nu fii dezamăgit, trebuie să te aștepți la ce e mai rău și să speri la ce e mai bun. Prepare for worst, but hope for the best. Astea sunt niște chestii care ușor, ușor te ajută să îți conturezi o mentalitate de a fi fericit. Chiar dacă nu ai tot ce ți-ai dori. Material, știi? Vorbind. Măi, eu, cel mai fericit moment l-am trăit într-un moment în care nu aveam mai nimic și nici nu mă așteptam. Vezi? Dacă o să am un private plane sau un private yacht, doar atunci o să fiu fericit. Nu. Știi cum? Știu că dacă l-aș avea, m-aș bucura de el o scurtă perioadă și după aia aș fi așa, da mă, cine mă, da, păi și ăla trece. Iahtul meu. O să vrei unul mai mare, exact, unul mai frumos, pentru că asta e natura umană. Da. Vrei o mașină, o ai, ești fericit o perioadă de timp, după aia vrei una și mai tare. Așa sunt oamenii. Pentru că asta se numește hedonic treadmill, știi? Adică adaptarea. N-au furat ăștia camerele de mașină? Sper să nu. Nu, că sunt legate. Asta se numește hedonic treadmill, adică adaptarea la bine. Dar asta funcționează și în sens negativ, să știi. Adică și dacă o duci mai prost, până la urmă te obișnuiești cu ăla, ăla devine nivelul cu prostul, știi? Atât timp cât conștientizezi chestiile astea și faptul că le-ai înțeles te face să te simți mai fericit și mai împlinit. Adică lumea crede că eu mint când zic că bă, eu nu-mi doresc un private jet, un private plane. Mă uit la ei și mă gândesc că bă, mai fericit poți să fii cu niște prieteni în tren decât într-un private plane cu niște prieteni falsi, să zicem. Da. Sau singur, nu mai zic. Da. N-am venit cu mașina potrivită. Asta nu e sport, nu știu. Asta e mai mult un sport utility vehicle, așa se numesc astea. SUV. Da, îmi plac mai mult alea joase, îmi place să simt asfaltul sub mine, îmi place să... Da, și mie la fel, pe cuvânt. Și de ce ai venit cu asta? Am crezut că asta ți-ar plăcea mai mult. De obicei, da, nu știam nimic despre tine, absolut nimic. Păi tocmai neștiind nimic despre mine, cum ai pus să crezi că asta mi-ar plăcea mai mult? Cred că majoritatea fetelor preferă mașinile mari, impunătoare. Așa sunt ele, mie nu-mi plac, dar așa am crezut. Da, uite, vezi, eu sunt mai... îmi place să simt. În asta nu simt mare lucru. Da. Ca să nu Hai, se întreabă-mă tu. O întrebare tu, o întrebare eu. Ce superputere ți-ar plăcea să ai? Pentru mine, paradisul, știi cum arată? Să poți să se inventeze o realitate virtuală și să ți-o conectezi direct la neuroni și să nu faci deosebirea între realitate și realitatea virtuală. Pentru că o să se ajungă la stadiul ăla cândva. Și atunci tu poți să trăiești în 5 minute, să trăiești o viață de om. Aș alege să trăiesc în 10.000 de vieți, alor 10.000 de persoane. Am înțeles. Asta ar fi superputere, adică nu știu, adică asta mi-ar plăcea să fac, asta ar fi pentru mine paradisul suprem, mai mult decât o superputere, adică aia mi se pare banal să ai o superputere. Să trăiești o viață în 5 minute și să faci asta vreo 50 de ani. Da. Acumulezi sute de mii de vieți. Aceeași întrebare și pentru tine. Nu știu, cred că mi-aș dori să pot să fac oamenii să se simtă bine de câte ori îi întâlnesc. Da, dar asta ai putea să faci și în realitatea virtuală de care tocmai spuneam, să setezi programul astfel încât să faci exact chestia aia. Instant happiness, by the button. Nu, dar să fie o chestie reală, de la suflet la suflet, că tot n-avem. Tu n-ai face diferența între real și virtual. Da, mă, n-aș vrea să le pun niște ochelari pe ochi, așa și în momentul, eu acum dacă încep să-mi imaginez niște chestii, da? Mă simt bine, dacă îmi imaginez chestii plăcute, automat, hormon pozitiv. Da, organismul nu face diferența între imaginație și realitate și atunci mă simt bine. Da. Dar n-aș vrea să fac oamenii care mă întâlnesc să simtă bine punându-i să-și imagineze ceva, ci transmițându-le o stare de bine. Tu faci mai mulți oameni să se testeze prin vlogul tău. Da, dar și întristarea ajută la descărcare emoțională. Și dacă nu ne descărcăm emoțional, nu avem cum să ne încărcăm. E foarte ulterior. Bine. Vezi, las pe curat. Da, vezi conotația pozitivă. O știi pe Andra fără zahăr? Da, nu știu. Da? Eu știi cum am descoperit-o când am făcut articolul. Cu osug, nu? Da, ce-mi place să osug. Îmi place să osug, da. Mamă, a fost deci așa. A fost asumată în scris, ca să zicem așa. Da, dar vezi tu că femeia a arătat, cum să zic eu, a arătat, frate, îmi place să fiu submisiv. Așa am interpretat-o eu.
Adică îmi place să fiu dominată. Asta am interpretat eu, repet, poate nu e așa, dar așa am interpretat-o. Uite la femeia asta. Așa, bravo, dă. Deci nu știu, eu așa am interpretat-o. Și să mă uit în ochii lui și cu pasiune și cu... A vrut să șocheze, a fost un text bunuț. Și a șocat. A prins. A cunoscut lumea. Și eu am cunoscut așa. Acum, să purta și o discuție să vezi dacă e asumată sau nu. Poate să nu Da, mie îmi place să fiu dominată. Spun public. Păi Poți să o spun și în scris, dar... Da, pentru că, cum să zic eu, ce te interesează? Te interesează plăcerea ta. Evident. Poți să ai plăcere și dacă domini și dacă ești dominat, știi? Dar asta țin de regulă, femeile care sunt puternice în viața reală, da, sau au funcții de conducere sau domină de regulă bărbații, în pat, exact echilibrul ăla de care vorbeam, simt nevoia să fie supuse. Exact. Da, și invers. De asta mari CEO de companii la fel, vor să fie bătuți cu biciu. Exact, am auzit de treaba asta. Dar, uite, mie nu-mi place durerea, n-aș suporta așa ceva. Dar sunt alții care sunt sigur că le place durerea. Eu nu-mi place durerea, știi? Am o cunoștință care iubește durerea, dar la un alt nivel, și îmi povestea, și este și real, că iubitul ei o bate cu scândura, cu cuie, în timp ce este legată. Vorbești serios? Și îi plăcea? Și îi plăcea. Mai avea urme de sânge, a tăiat-o cu cuțitul pe spate. Eu te cred perfect, dar eu nu cred că putea să facă chestia asta dacă n-ai fost în copilărie bătută. Nu cred că putea să... clar a fost traumatizată în copilărie. E clar că de-aia ajunge să-i placă așa ceva, pentru că ai avut în copilărie chestiile astea. O dădeam ca și contraexemplu că nu numai femeile puternice în general vor să fie supuse în pat. Pentru că ea nu este o femeie puternică în general. Este o mironosiță, doar să-ți facă pe plac, doar să nu are curajul de a fi ea mai niciodată, știi? Nu-și asumă vreo dorință, vreo ceva. E și pentru ceilalți doar. Da. Adică dar la alt nivel, știi? Ca 50 Shades of Grey. Nu că ăla mie mi se pare sănătos. E ok ăla, plăcut, e ok. Da. Eu vorbesc de cuie, scânduri, știi? Adică de la grave. Cu cuțitul, nu, alea sunt cele mai grave. Da, adică... mie mi se pare că depășește normalitatea, deși nu stabilesc eu care e normalitatea. Uite, și în asta cu dominatul, știi, eu îmi doresc să fiu dominată, dar ulterior caut răsplata, să văd că am fost supusă cum trebuie, știi? Da. Să văd mulțumirea în ochii partenerului. Și de cine trebuie? Că nu poți să fii așa supusă de orice... Nu știu, și asta cu palmele peste cur sau o curea Trebuie să intri în mood-ul ăla. Trebuie să intri în mood-ul ăla, submisiv. Aici eu cred că e numai datoria bărbatului, că trebuie să știe să o facă. Eu până la 30 de ani am avut orgasm. Eu credeam că e o chestie pe care o inventează prietenele mele să mă facă geloasă. Da? Da. Și prima oară când am crezut că am avut orgasm, știu că mi-am sunat prietenele, aveam 26 de ani, la 2:30 noaptea și am sunat-o pe... Fată, ce crezi? Am avut orgasm? Fată, am avut orgasm, nu se mai poate, cât de tare. Hai, fată, mă trezești la ora asta, de ce? Eu zic, păi, da, tremur, aproape nu mai văd bine. Nu mai știu ce am descris eu acolo, la care asta, mamă, dacă mai trezești vreodată că ai făcut o cădere de calciu. Da, deci primul meu orgasm n-a fost orgasm, prima tentativă de orgasm era de fapt o cădere de calciu. Și nu mi se pare rușinos că până la 31 de ani, cred, n-am știut ce e aia. Și eu credeam că totul e despre plăcerea celuilalt. Tu până acum știi care e cel mai frumos orgasm al tău. Adică cam bănuiești, da? Da. Dacă tu de mâine ai putea să obții prin masturbare un orgasm superior celui mai tare orgasm pe care l-ai avut tu cu orice bărbat din lume, ai face chestia asta? Ai vrea să fie atât de mișto masturbarea? Mai mișto decât ce ai avut până acum? Și dacă ar fi, mi se pare că oricum tot sexul ar câștiga, pentru că e mult mai mult decât satisfacerea sexuală într-un act sexual. E roller coaster ăla emoțional, e afecțiunea, e conexiunea, sunt foarte multe îmbinate pe care atunci când te masturbezi nu le ai, chiar dacă că sunt fucking mașini alea, sunt mașinile alea care clar bat orice bărbat. Da, alea, credem, bărbat, dar tu, plăcerea vine din emoție, nu din mecanic. Păi de asta spuneam, când tu mi-ai zis cu masturbatul dacă aș prefera, n-aș prefera. A fost super tare vlogul alături de tine. Băi, și mie mi-a plăcut. Ok, acesta a fost vlogul, dați-ne un follow pe Instagram, și ei și mie, apăsați neapărat clopoțelul, pentru că dacă n-apăsați clopoțelul, nu veți fi notificați. Băi, ce știu. Super tare, să apeși clopoțelul. Ok, ăsta a fost vlogul, bye!